No, vă salut, pretenași! Bine vă găsesc din nou pe canalul meu. Bine ați venit sau ați revenit pe acest canal. Astăzi, după cum vedeți, vă prezint cum se strânge o chiuloasă la un tractor, un UTB U445. Aici avem șuruburile care strânge chiuloasa, iar aici avem un fel de diagramă după care ne ghidăm să strângem aceste șuruburi. Deci strângem la 114-115 Nm, dar nu din prima tură. Prima dată strângem la 50, după aia strângem la 80. Noi deja am strâns, ne-am trezit târziu să vă arătăm și vouă cum se face. Și acum o să reglez la pentru ultima strângere, că am strâns de 2 ori. Acum noi strângem la 120 de newton sau 115, vedem la când se oprește scula. 120. Cartea parcă spune să fie între 114 și 126 de newton. Și acum, după diagrama care v-a arătat-o șeful, strângem la 120 de newton metri. Folosim o cheie dinamometrică. După cum ați auzit și voi, clichetul acesta marchează că deja s-a terminat tura și ne putem muta cu strângerea la un alt șurub. Fiți atenți! Gata. Deci s-a terminat și acel șurub. Mergem la șurubul numărul 3. La următorul. Avem 14 șuruburi. O chiuloasă de asta, cum o zice și colegul meu, 14 șuruburi. Motorul este în 3 pistoane.